cu Amin. mare și mare harul, gloria Domnului. Amin. Soră Măviana Varga, Dumnezeu să te binecuvintească cu o cântare și după se pregătește frate Neluțu Moholia cu poezie. Amen, aleluia. Slăvit și binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos. Aleluia, amen. Oricând pe drumul mântuirii ești prigonit și alungat, mai mult prin lacrimi și suspine, și adeseori ești întristat. Abia ajungi să vezi o rază și iar din nou s-a întunecat. Întristat privește numai la cel ce în chinuri a răbdat. Așa e drumul ce duce în cerul, cu suferință și durere. Așa e calea plină cu lacrimi, așa e drumul către cer. Pe drum înainte întâlnești multe, chiar în frații curse îți întind. Ești părăsit, lovit de lume, așa e drumul către cer. Te întărește și mergi înainte, de ești creștin cu adevărat, de ești trecut prin încercare. Pe tine Domnul te-a salvat. Așa e drumul ce duce în cerul, cu suferință și durere. Așa e calea plină cu lacrimi, așa e drumul către cer. Prin foc și grindină de trece, nădejdea ta să fie sus. Răsplata ta va fi primită când ți-o va da chiar El, Iisus. Uita vechinul clipe grele, ce amărăciune ți-a adus. Uita vei spinii ce te înțeapă și multe grijuri ce-ai avut. Așa e drumul ce duce în cerul, cu suferință și durere. Așa e calea plină de lacrimi, așa e drumul către cer. Deci dacă aici tu ai durere și adesea în luptă cazi răpus, nu uita că în toate aceste biruitor mergi cu Iisus. Căci Iisus în cer nu vor fi lacrimi,
acolo nu va fi suspin, căci mângâierea noastră-i Domnul, cu El vom fi în veci, amin. Așa e calea ce duce în cerul, cu suferințe și dureri. Asta e calea plină de lacrimi, așa e drumul către cer. Doamne, ajută-ne la toți să ne vedem acolo sub un cer. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amen, amen. Gloria și gloria Domnului. Dăm libertate, fratele Luțu Moholia. Și după se pregătesc tu, fratele Dinu și sora Cornelia. Domnul Dumnezeu să vă binecuvintează pe toți. Amen. Fratele Luțu Moholia. Biruința. Biruința nu e în carul lui Sisera filisteanul, nici în tabăra de hulă a lui Goliat, dușmanul, nici în mâna cea vitează încleștată pe oțel. Biruința o dă Domnul celor ce se încred în El. Biruința nu e oastea sirienilor năvalnici, nici în faraonii mândri, nici în sabalații falnici, nici în șir de batalioane, nici în turnul de granit. Biruința e credința tare până la sfârșit. Biruința nu e a morții, nici a molimei de amiază, a săgeților în goană, roibului care neghează. Biruința e credința și o păstrăm până la sfârșit în Hristos, care pe moarte, moartea în veci, a biruit. Biruința nu e în carul pregătit de bătălie, nici în ura înverșunată și hămată la mânie. Ea e partea celui care, blând, așteaptă răbdător Dumnezeu să-și împlinească voia sa încetișor. Biruința-i calea crucii, e potecă prin prigoană, drumul până în Ghețimane, din Golgota la coroană. Dreapta Domnului câștigă, biruința neîndoios. Biruința-i umilința și răbdarea lui Hristos. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amen, frumosă poesia, băiețelul frumos, Dumnezeu să te binecuvintează. Gloria Domnului, ne bucuram de mult timp când auzim o poezie de la fratele Luțu, Dumnezeu să vă binecuvintează. Acum vreau frumos, înainte că dăm libertate la fratele Dinu și sora Cornelia, dăm libertate fratele Ionela Gricorei, pentru anunții care avem de-a face pentru mâine. Dumnezeu să te binecuvintează. Fratele Ionel, Dumnezeu să te binecuvintează cu anunțuri. Amen. Pacea Domnului Iisus la toți frații și surorile. Amen. Pentru mâine seară vom avea pe fratele Ilie Hozan în mijlocul nostru. Ne rugăm Domnului pentru toți slujitorii, ca Domnul să lase ungerea peste fiecare și să le dea putere la toți. Amin. Mulțumesc, fratele Ionelu, Dumnezeu să te binecuvintează. Și acum vreau frumos să dăm libertate fratele Dinu și sora Cornelia. Dumnezeu să binecuvintează așa doi copii frumoși. Ei le cunosc foarte bine de mulți ani. Dumnezeu să le binecuvintează. Amen, fratele Dinu și sora Cornelia. El lucrează pe pământ, bunătatea lui cea mare să o simtă fiecare, să o simtă fiecare. Bunătatea lui cea mare să o simtă fiecare, să o simtă fiecare. Celor de pe calea sa le-a adus mântuirea, pe bolnavi le-a vindecat, morților viață le-a dat, morților viață le-a dat.
i-a vindecat, morților viață le-a dat, morților viață le-a dat. Iisus nouă ne-a promis că ne duce în paradis și vom sta la masa sfântă unde îngerii toți cântă, unde îngerii toți cântă. Și vom sta la masa sfântă unde îngerii toți cântă, unde îngerii toți cântă. El din nou va reveni să-și adune ai săi copii. Sus la el ne va lua când va suna trâmbița, când va suna trâmbița. Sus la el ne va lua când va suna trâmbița, când va suna trâmbița. Deci cu toții să-L slăvim și mereu să-i mulțumim pentru marea sa iubire ce ne-a adus mântuire, ce ne-a adus mântuire. Pentru marea sa iubire ce ne-a adus mântuire, ce ne-a adus mântuire. Doamne, ție-ți mulțumim pentru harul tău divin și pentru a ta lucrare ce o faci cu fiecare, ce o faci cu fiecare. Și pentru a ta lucrare ce o faci cu fiecare, ce o faci cu fiecare. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amen, amen. Sora Cornelia și fratele Dinu, Dumnezeu să vă binecuvintească copilașii frumos. Am toate dreptul să vă cheamă copilașii frumos. Amin. Dumnezeu să vă binecuvintească. Gloria Domnului. Și mulțumim a Domnului, frații noștri, am ajuns acum să ascultăm cuvântul Domnului și noi dăm binevenit fratele Oros, fratele pastor Oros de Viena. Și noi spunem, fratele Oros, Dumnezeu să te binecuvintează și multe de noi astăzi am postit pentru tine. Dumnezeu să te binecuvintează, fratele Oros, Dumnezeu să te da putere și binecuvântare. Acum noi toți ascultăm și ne rugăm în taină pentru el și fratele Oros se va predica Evanghelia prin Duhul ce Sfântul. Fratele Oros, Dumnezeu te binecuvintează. Amen. Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Binecuvântarea Domnului este una care aduce pace, bucurie și nu este prea scurtă și nici prea săracă ca să nu ne poată binecuvânta pe toți. Vreau să vă mulțumesc dacă v-ați rugat, dacă ați postit și dacă ați cerut de la Domnul ca în seara asta călăuzirea Duhului Sfânt să fie peste mine și cred că am simțit-o și personal pot să spun că am simțit-o și peste dumneavoastră și zic Domnul să vă binecuvinteze. Aș dori să vă mulțumesc că am scris pe grupul dumneavoastră și am solicitat să vă rugați împreună cu noi pentru nora mea care încă este în spital, care este însărcinată și Dumnezeu să-și continue lucrarea de vindecare și mâna Lui să fie și peste ea. I-am promis că și în seara asta ne vom ruga pentru ea și cred că Dumnezeu poate să aducă biruință. Dragii mei, am stat și eu înaintea Domnului și m-am întrebat, Doamne, ce să predic la frații noștri? Eu cred că cea mai mare eficiență a noastră ca lucrători, ca slujitori, ca și oameni al lui Dumnezeu este să avem încredințarea că atunci când ne rugăm, atunci când îl chemăm pe Domnul, atunci când îi cerem ajutorul, Dumnezeu nostru ne răspunde, Dumnezeu nostru este cu noi, că nu ne rugăm la un Dumnezeu care este mut, la un Dumnezeu care are ochi și nu vede, la un Dumnezeu cioplit, nici la unul vopsit sau poleit cu aur. Și ne rugăm la un Dumnezeu care este viu.
Și Dumnezeu mi-a pus în seara aceasta pe inimă să predic despre pregătirea pentru o rugăciune ascultată. De multe ori, dragii noștri, Biblia ne spune că ne rugăm și nu căpătăm, pentru că nu pregătim bine venirea noastră înaintea Domnului. Nu ne pregătim, dragii noștri, cu curăție de inimă atunci când venim înaintea Domnului. Sunt multe piedici care de multe ori ne împiedică rugăciunile și nu ne dăm seama și nu știm, Doamne, de ce nu suntem ascultați. În seara aceasta Domnul mi-a pus pe inimă să îl iau ca model pe Ilie. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și să scoatem din cuvântul Domnului câteva gânduri, câteva lucruri importante pe care le-a făcut Ilie când a vrut să meargă înaintea Domnului și înaintea poporului ca să fie ascultat. Și acum o să vă îndemn, dragii noștri, să deschidem Scriptura la pagina 381, 1 Împărați, capitolul 18, și voi da citire de la versetul 21. Eu cred că și cuvântul Domnului este însoțit de putere și plin de Duhul Sfânt. Chiar dacă poate eu vă citesc mai lung sau mai multe versete din Biblie, eu cred că și cuvântul Domnului are putere și e foarte bine să citim, să ne gândim la cuvântul Domnului, să medităm și să învățăm din el, pentru că cuvântul Domnului este însuflat de Duhul Sfânt și este lăsat pentru noi ca să ne învețe, să ne mustre, să ne ridice, să ne mângâie. Îl rog pe Duhul Sfânt și în seara aceasta să-l folosească. Amin. Atunci Ilie s-a apropiat de popor și a zis: până când vreți să șchiopătați de amândouă picioarele? Dacă Domnul este Dumnezeu, mergeți după El. Iar dacă este Baal, mergeți după Baal. Poporul nu i-a răspuns nimic. Și Ilie a zis poporului: eu singur am rămas din prorocii Domnului, pe când prorocii lui Baal sunt 450. Și să ni se dea 2 junci, ei să-și aleagă un junc pe care să-l taie în bucăți și să-l pună pe lemne, fără să pună foc, și eu voi pregăti celălalt junc și îl voi pune pe lemne, fără să pun foc. Apoi voi să chemați numele Dumnezeului vostru și eu voi chema numele Domnului Dumnezeului care va răspunde prin foc, acela să fie adevăratul Dumnezeu. Și tot poporul a răspuns și a zis: bine. Ilie a zis prorocilor lui Baal: alegeți-vă un junc din cei 2, pregătiți-l voi întâi, că sunteți mai mulți, și chemați numele Dumnezeului vostru, dar să nu puneți foc. Ei au luat juncul pe care l-au dat și l-au pregătit și au chemat numele lui Baal de dimineața până la amiază, zicând: Baal, auzi-ne. Dar nu s-a auzit nici glas, nici răspuns, și săreau împrejurul altarului pe care îl făcuseră. La amiază, Ilie și-a bătut joc de ei și a zis: strigați tare, fiindcă este Dumnezeu, se gândește la ceva, sau are treabă, sau este în călătorie, sau poate că doarme și se va trezi. Ei au strigat tare și după obiceiul lor și-au făcut tăieturi cu săbile și cu sulițele până ce a curs sânge pe ei. Când a trecut amiaza, au aiurit până în clipa când se aducea jertfa de seară. Dar nu s-a auzit nici glas, nici răspuns, nici semn de luare aminte. Ilie a zis atunci întregului popor: apropiați-vă de mine tot poporul. S-a apropiat de el și Ilie a adres altarul Domnului care fusese sfărâmat. A luat 12 pietre după numărul seminților fiilor lui Iacov, căruia Domnului zisese: Israel, îți va fi numele. Și a zidit cu pietrele acestea un altar în numele Domnului, a făcut împrejurul altarului un șanț în care încăpeau 2 măsuri de sămânță. A așezat apoi lemnele, a tăiat juncul în bucăți și l-a pus pe lemne. Apoi a zis: umpleți 4 vedre cu apă și vărsați-le pe arderea de tot și pe lemne. Și au făcut așa. Apoi a zis: mai faceți lucrul acesta odată, și l-au făcut încă o dată. Apoi a zis: mai faceți-l și a 3-a oară, și l-au făcut și a 3-a oară. Apoi apa curgea în jurul altarului și a umplut cu apă și șanțul. În clipa când se aducea jertfa de seară, prorocul Ilie
s-a apropiat și a zis: Doamne, Dumnezeul lui Avram, Isaac și Israel, fă să se știe că eu sunt slujitorul tău și că toate aceste lucruri le-am făcut după porunca ta. Ascultă-mă, Doamne, ascultă-mă, Doamne, pentru ca să cunoască poporul acesta că Tu, Doamne, ești adevăratul Dumnezeu și să le întorci astfel inima spre bine. Atunci a căzut foc de la Domnul și a mistuit arderea de tot, lemnele, pietrele și pământul, și a subt și apa care era în șanț. Când a văzut tot poporul lucrul acesta, au căzut cu fața la pământ și au zis: Domnul este adevăratul Dumnezeu. Domnul este adevăratul Dumnezeu. Puneți mâna pe prorocii lui Baal, a zis Ilie. Niciunul să nu scape. Și a pus mâna pe ei. Ilie s-a coborât la pârâul Chison și a înjunghiat acolo. Amin. Dragii noștri, modelul nostru în seara aceasta este omul lui Dumnezeu Ilie. Dacă ne vom uita cu atenție, vom vedea că și el a căutat când s-a apropiat de Domnul. Când lucrarea lui a fost pusă la încercare, să respecte cuvântul lui Dumnezeu. Și m-am uitat în textul acesta și am văzut că Ilie a știut cine îl trimite în lucrare. Ilie a cunoscut pentru cine este trimis în lucrare. Și Ilie, dragii noștri, a știut că Dumnezeu are un plan cu el. De multe ori, dragii noștri, vin pe la noi prin biserică. Ca și păstor, ne vizitează unii frați care spun că au un mesaj de la Domnul, că au fost trimiși de Domnul. Dar surpriză, când îi las să vorbească, când le dau poate un cuvânt, rămân foarte uimit că n-au nici mesaj și nici nu știu de unde vin și nu știu a cui sunt. În seara aceasta aș dori ca Dumnezeu să ne învețe, dragii noștri. Dumnezeu să ne umple de înțelepciune ca să cunoaștem și să vedem de ce este nevoie când mergem înaintea Domnului în rugăciune, ca rugăciunea noastră să fie ascultată. În primul rând, dacă ne vom uita în textul acesta, vedem doi pași pe care Ilie îi face, două lucrări pe care Ilie le face înainte să-și înceapă lucrarea. În primul rând ne spune cuvântul Domnului: atunci Ilie s-a apropiat de tot poporul. Iar în versetul 30 spune: Ilie a zis atunci întregului popor: apropiați-vă de mine. Vedeți dumneavoastră, Ilie a cunoscut că Dumnezeu lucrează în unitate. Ilie a cunoscut, dragii noștri, că e nevoie ca poporul și slujitorii să fie una. Trăim o vreme de criză asemănătoare cu vremea de criză din poporul lui Israel. Trăim o vreme de criză în care poporul de multe ori șchioapătă de amândouă picioare. Trăim o vreme de criză în care proroci și învățători, care nu sunt prorocii și învățătorii Domnului, mănâncă de multe ori la mesele împăratului. Trăim o vreme de criză în care îți este greu să te ridici și să spui: oameni buni, frați scumpi, biserică, de ce șchiopătezi și până când vrei să șchiopătezi de amândouă picioarele? Dragii noștri, Ilie a cunoscut lucrul acesta. Dumnezeu mă trimite astăzi aici. Mesajul meu, lucrarea mea, este lucrarea care să unească poporul. Este lucrarea care să aducă biruință poporului, care să deschidă ochii poporului, să-L cunoască pe Dumnezeul adevărat. Eu mă rog ca în seara aceasta Dumnezeu să mă folosească și prin cuvântul acesta să înțelegem, să cunoaștem. Dumnezeu nu vrea să șchiopătăm. Dumnezeu nu vrea să ne îndepărtăm de Domnul. Dumnezeu nu vrea, dragii noștri, ca noi, în vremea aceasta când foarte mulți își permit să vorbească de rău slujitorii, își permit să vorbească de rău prorocii, să vorbească de rău lucrători adevărați ai Domnului. Când nu le este groază și nu le este rușine, dragii noștri, dacă deodată a căzut vreunul într-o greșeală, în 5 minute este plin internetul și în loc să plângem, în loc să stăm, dragii noștri, în rugăciune înaintea Domnului, să mijlocim pentru ei, ne bucurăm, ne place să povestim, ne place să ducem vorba mai departe. Dragii mei, în seara aceasta, primul lucru care vreau să-l aduc în fața dumneavoastră, este foarte important ca poporul să fie aproape de slujitori și slujitorii aproape de popor, pentru ca Domnul să asculte rugăciunea. Mi-aduc aminte de mama mea, de multe ori, dragii noștri, mă învăța și ne învăța că este un respect pentru noi ca și copii, pentru noi ca și familie, să știm să
vorbim cu păstorul nostru, să vorbim cu slujitorii noștri. De multe ori poate făcea o plăcintă bună și mai punea așa câte una, două și ne trimitea, du-te la fratele care este slujitor. Dragii noștri, nu asta este esența, lingușala, dar ne-a învățat că este important ca păstorul când trece pe lângă tine să-ți poată pune mâna pe tine și să te binecuvinteze. Oamenii lui Dumnezeu, prorocii lui Dumnezeu, păstorii, slujitorii lui Dumnezeu sunt însoțiți și trebuie să fie însoțiți de puterea lui Dumnezeu. Când ei binecuvintează, ești binecuvântat și tu. Găsim în Scriptură oameni care au binecuvântat, dar găsim și oameni care au fost batjocoriți și supărați. Aduceți-vă aminte de Elisei, când s-a supărat pe copiii care îl batjocoreau. Ce nenorocire a fost atunci în Israel. Dragii noștri, haideți să ne punem frâgurii noastre. Să nu vorbim de rău pe slujitorii Domnului, să nu vorbim de rău pe cei care i-a pus Domnul în biserică, să nu vorbim, dragii noștri, de rău pe cei care poartă vasele Domnului, ci dimpotrivă să fim oamenii care să mijlocim, să ne rugăm, să-i aducem în mijlocire. M-am întărit când fratele Gaetanu spunea că v-ați rugat pentru mine astăzi. Lucrarea aceasta trebuie să fie în fiecare zi. Nu ne permitem să aruncăm o cară asupra slujitorilor lui Dumnezeu. Iar slujitorii trebuie să înțeleagă, nu trebuie să batjocorească poporul sau să-l ducă în rătăcire. Dumnezeu vrea să lucrăm în unitate. Al doilea pas important, dragii noștri, care l-am văzut aici și aș dori ca Dumnezeu să ne învețe lucrul acesta. Ilie, când a venit să aducă jertfa, s-a uitat la ceea ce face. Și dacă vă veți uita cu atenție, ne spune cuvântul Domnului că Ilie a luat 12 pietre după numărul seminților fiilor lui Iacov, căruia Dumnezeu îi zise Israel, îți va fi numele, și a zidit din ele un altar. S-a uitat și a văzut că altarul în Israel era dărâmat. Deși erau, dragii noștri, 12 seminții, dacă vom citi cu atenție, vom vedea că 2 erau într-o parte și 10 în alta. Dar Ilie a știut că e nevoie, dragii noștri, ca să zidească în unitate. Dragii mei, este foarte important când ne punem la jertfă, când venim să aducem jertfă pe altar, să nu ne fie altarul dărâmat. De multe ori venim și aducem jertfă și altarul din familia noastră este dărâmat. De multe ori venim să aducem jertfă și altarul din biserica noastră este dărâmat, pentru că noi suntem dintre cei care dărâmă. Dărâmăm prin vorbă, dărâmăm prin atitudine, dărâmăm prin faptă, dărâmăm prin comportament. Nu poți să aduci jertfă plăcută Domnului atâta vreme cât altarul este dărâmat. S-a uitat cu atenție și a văzut că lipsește de pe el jertfa, dăruirea, dragii noștri. Doamne, în seara aceasta, prin Duhul Tău cel Sfânt, îți mulțumesc că ești aici, ca să ne ajuți să ne reparăm altarul. Prin Duhul Tău cel Sfânt întreb pe fiecare care este participant la această întâlnire, la această părtășie, cum stai, frate, cu altarul? Cum stai cu altarul din familie? Nu poți să te duci în misiune, nu poți să te duci să predici Evanghelia și tu acasă să ai război, și tu acasă să ai altarul dărâmat. Să nu ai o părtășie în rugăciune cu familia, să ai tulburare, să ai ceartă, să ai dezbinare și tu te ridici și mergi și ceri foc de la Domnul peste jertfă. Dragul meu, asta este o jertfă falsă. Ilie a înțeles, dacă vreau să aduc jertfă plăcută Domnului, e nevoie să zidesc sau să rezidesc altarul, lăudat să fie numele Domnului. E important lucrul acesta. Cum stai cu altarul jertfei tale? Cum stai cu altarul rugăciunii? Cum stai cu altarul postului? Cum stai cu altarul ascultării? Cum stai cu altarul cântării de laudă? Cum stai cu altarul, frate drag, soră dragă, care vrei să aduci jertfă înaintea Domnului, care vii să cânți cântări de laudă, să prorocești sau să slujești înaintea Domnului, înainte să te duci să aduci jertfă la altar? E foarte important să repare altarul, ca Dumnezeu să te binecuvinteze. Sunt unii care sunt dărâmați împotriva fraților din casă. Sunt alții care sunt dărâmați împotriva cumnaților. Sunt alții care sunt dărâmați, dragii noștri, împotriva neamurilor. Sunt alții care de ani de zile nu pot să ierte, să uite, nu pot, dragii noștri, să dăruiască dragoste, dar nu le este groază și nu citesc în Biblie. Păzește-ți piciorul când intri în casa Domnului. Și atunci când mergi să aduci jertfă,
și îți aduce aminte că cineva are ceva cu tine sau că tu încă n-ai putut să ierți pe fratele tău, oprește-te și mai bine du-te și împacă-te cu pârșul tău, repară altarul ca Dumnezeu să poată să toarne Duhul Său peste tine. Vedeți, Ilie a dat importanță și a văzut că altarul este dărâmat. În al doilea rând, dragii noștri, îmi place atât de mult de Ilie că el a văzut că poporul este împrăștiat și a zidit altarul în unitate după cuvântul Domnului. N-a făcut separare, dragii noștri. Nu a zis, mă, noi suntem astea 2 seminții sau suntem astea alte 10, ăștia care sunt cu noi ne adunăm și restul îi lăsăm deoparte. Nu. El a înțeles, Dumnezeu lucrează acolo unde este respectat cuvântul Domnului. Ce mare har este să avem slujitori înțelepți. Ce mare har este să avem oameni al lui Dumnezeu care lucrează în unitate, care știu Dumnezeu se va prezenta și va face lucrări mari între noi câtă vreme vom fi în unitate. Doamne, unește grupul acesta, unește bisericile noastre, lasă unitate între lucrători și popor, lasă unitate, Doamne, în dreptul celor care aduc jertfă înaintea Ta și în dreptul celor care vin să se închine. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Ilie a zidit în unitate. De multe ori, dragii noștri, îi uităm pe cei care nu mai vin la biserică. De multe ori uităm pe prinși de război, de multe ori uităm pe cei care vrășmași legat în lanțuri. Haideți în jertfele noastre să zidim un altar al unității, să-i aducem și pe ei în rugăciune, să invităm să vină la slujire cu noi, să-i amintim în rugăciunile noastre, să ridicăm mâinile spre Domnul, să strigăm, Doamne, adu înapoi pe prinși de război ai casei Tale, rezidește din nou altarul unității între noi. Dacă sunt dărâmături, vină Tu și adună dărâmăturile Ierusalimului și zidește Tu o cetate de scăpare. Ilie a zidit în unitate și a prins ceea ce Dumnezeu a vrut să fie în unitate, lăudat să fie în numele Domnului. Îmi place atât de mult, dragul meu, când mă uit la textul acesta și văd un alt atu sau o altă lucrare pe care Ilie n-a desconsiderat-o, n-a lăsat-o deoparte. Vedeți dumneavoastră cât de înțelept a venit Ilie în fața poporului și în fața Domnului. El a știut, ca să lucreze Dumnezeu e nevoie de smerenie. Vedeți ce spune cuvântul Domnului? Că a săpat un șant, s-a coborât mai jos decât nivelul jertfei. Este atât de greu în zilele noastre, dragii noștri, să ne coborâm. Este atât de greu, dragii noștri, să ne smerim. Smerenia este puterea lucrării lui Dumnezeu. Smerenia, dragii noștri, trebuie să însoțească pe fiecare dintre noi. Smerenia însoțită de ascultare. Smerenia însoțită, dragii noștri, de un comportament binecuvântat. Smerenia însoțită de dragoste. Doamne, binecuvântă-ne cu smerenie. Vedeți dumneavoastră, prorocii lui Baal nu aveau lucrul acesta. Ei dimpotrivă și-au ridicat înălțimile lor. Ei au știut jertfa lor să o facă atât de spectaculoasă, așa cum ne trezim în zilele noastre, că în multe biserici, că tinerii noștri, că multe confesiuni care spun că se trag sau rădăcinile penticostale au schimbat jertfa și închinarea, au schimbat altarul și în loc de altar de rugăciune, un altar care să fie coborât în smerenie, își zidesc înălțimi. Mi-mi pare rău să spun și nu pot să tac ca și Ilie. Nu de mult am avut în Cluj la noi un astfel de altar ridicat și spunea că este ridicat în numele Domnului. Un altar al muzicii, un altar, spuneau ei, a dragoste. Dar când au început să aducă jertfă, jertfa lor a semănat cu jertfa prorocilor lui Baal. Au început să danseze, să sară în sus, să chiuie, să joace, să bată din palme, să se țină după cap unul pe altul și a spus, noi chemăm numele Domnului. Eu vreau să vă spun, nici într-un caz Dumnezeu n-a fost prezent acolo. N-a venit focul ăla care aprinde inimile. N-am văzut pe unul să plângă, să se proșteană la pământ, să zică, Doamne, mă pocăiesc și mă smeresc. Trăim o vreme, dragi noștri, în care oamenii care spun că vin în numele Domnului au schimbat direcția jertfei.
nu mai caută smerenia. Nu e nevoie de smerenie. Este bine și este foarte bine dacă ești un teleevangelist, dacă zbori dintr-o țară în alta, dacă ai costumul frumos, dacă ai hainele îmbrăcate, dacă ești dat la televiziune, dacă te văd cât mai mulți oameni. Dar uită, dragii noștri, că Dumnezeu lucrează cu cei care se smeresc înaintea Domnului, care sapă un șanț mai adânc acolo, mă cobor până în cele mai de jos locuri. De ce? Ca Dumnezeu să fie înălțat. Doamne, mai scoate astfel de lucrători în poporul Tău. Mai scoate astfel de lucrători, Doamne. Mai scoate astfel de proroci, de slujitori ai Tăi, care știe să se coboare și să Te lase pe Tine să fii înălțat. Dragii noștri, Dumnezeu nostru este un Dumnezeu sfânt. Dumnezeu nostru nu împarte slava cu oamenii. El nu împarte nici cu Remus, nu împarte nici cu fratele Gaitan, nu împarte nici cu Hozan, nu împarte cu nimeni. Dumnezeu binecuvintează pe cei ce se tem de El. Dar slava este a Domnului. A noastră este smerenia, umilința, pocăința. Și cu cât noi ne vom coborî mai jos, cu atât Dumnezeu va fi mai înălțat. Și vom vedea slava lui Dumnezeu și binecuvântările Domnului. Îmi place atât de mult de Ilie. Și în seara aceasta aș dori ca Duhul Domnului să te atingă și pe tine. Atunci când te ridici să aduci jertfă, atunci când te ridici în fața oamenilor, lasă-L pe Dumnezeu să se vadă. Lasă puterea Lui să se vadă. Pe tine, dragul meu, fă-te mic și lasă-L pe Dumnezeu să fie mare, pentru că Dumnezeu acolo lucrează cu putere. Glorie Domnului! Apoi, dragii noștri, îmi place atât de mult de Ilie, pentru că Ilie știe să ceară de la Domnul lucruri mari. Așteaptă de la Domnul lucruri mari. Trăim o vreme, dragii noștri, în care mulți nu mai cer de la Domnul decât atâta cât cred că pot face ei. Și nu ne putem dărui cu credință înaintea Domnului să știm și să credem. Dumnezeu nostru face lucruri mari. Te rogi, draga mea soră, te rogi, dragul meu frate, dar te rogi și te rogi atât cât poți să faci tu. Mi-aduc aminte de o imagine care o povestea păstorul nostru bătrân. Se spune că, sau spunea că era o soră bătrână care avea căsuța undeva sub un deal. Și dincolo de deal era fântâna cu apă. Și mereu trebuia să meargă încet cu vadra ei sau cu găleata ei să-și aducă apă de peste deal. Și era istovitor, era obositor. Și a citit în Biblie unde spunea că dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar, ați zice muntelui acesta să se mute. Și dânsa într-o seară, fiind atâta de amărâtă de greutatea aceasta de a-și aduce apă de acolo, a zis, mă voi ruga cu credință Domnului. Avea un geam prin care se vedea dealul și s-a pus și s-a rugat. Și când s-a lăsat seara și întunericul, s-a rugat și a zis, Doamne, eu cred că până mâine dimineață muntele acesta va fi mutat. Dealul acesta va fi mutat și voi avea acces la apă fără să-l mai urc. Și s-a lăsat în așternutul ei în somn. Dar dimineața când s-a trezit și s-au făcut zorile, prima dată a ieșit la geam și s-a uitat și a văzut că dealul era tot acolo. Știți ce a spus? Am știut că nu se mută. De multe ori, dragii noștri, nu cerem la Dumnezeu decât atât cât putem face noi. Ilie a știut, Dumnezeu nostru este un Dumnezeu care are putere. Acela va fi Dumnezeul adevărat, acela este Dumnezeul adevărat, care va lăsa să cadă foc peste jertfă, care va răspunde prin foc. Dumnezeu nostru răspunde, dragii noștri, prin semne și minuni. El se implică în nevoile noastre, făcând semne și minuni, glorie Domnului. Am avut atâtea experiențe și lucrul acesta mi este, dragii noștri, în inima mea ca un izvor, când predic, când mărturisesc oamenilor despre Domnul, mereu și mereu aduc în aminte și mereu spun de minuni lucrării Domnului. De ce? Pentru că Dumnezeu nostru se implică cu noi în lucrare și face lucruri mari, de multe ori mai mari decât știm noi să cerem. Aduc aminte, eram cu tinerii noștri din Viera, undeva în Oltenia, avem acolo o lucrare frumoasă cu copii sau cu oameni ai străzii și eram trimiși de Domnul acolo și am mers pentru 3 zile să facem evangelizare. Ca niciodată s-a umplut biserica de acolo, de la bal și era părtășie, bucurie. Am fost în prima seară, dar vreau să vă spun că atunci când s-a anunțat că vom face ungere pentru bolnavi, că ne vom ruga și că Dumnezeu nostru vindecă, nu erau toți pocăiți.
erau majoritatea nepocăiți, oameni de pe stradă, la mulți au mers tinerii noștri, au împărțit pliante, i-au chemat la casa de rugăciune. Și când am predicat împreună cu fratele care mai era împreună cu mine și am mărturisit puterea Dumnezeului nostru și că Dumnezeu face lucruri mari, oamenii au primit credință, unii poate au vrut să pună la probă. Dragii mei, când ne-am ridicat să facem rugăciunea pentru bolnavi, s-a umplut culoarul acela. Au fost niște oameni eu zic, după mine, cea mai de jos în latură. Îți era cumva și greu să pui mâinile pe ei. Unii dintre ei dormeau, dragii mei, pe bănci, în parcuri, că n-aveau unde dormi. Miroseau a fum, miroseau a iad. Dar noi ne-am ridicat și am mers în numele Domnului. Mi-aduc aminte că am primit în inima mea o tărie, o putere, o credință și am zis, Doamne, eu nu mă duc aici bazat pe puterea mea, sunt într-un loc a țării, într-o parte a țării unde vrăjitoria, unde demonii, unde iadul se spune că are putere, dar mai presus decât puterile întunericului. Este Dumnezeu nostru, lăudat să fie numele Domnului și noi mergem și facem lucrarea aceasta în numele Dumnezeului celui viu. Am început și ne-am rugat și am făcut ungerea și ne-am pus mâinile și peste cei bolnavi de HIV și ne-am pus mâinile și peste cei bolnavi, dragii noștri, de cancer și ne-am pus mâinile peste oameni și am chemat numele Domnului și Dumnezeu nostru fie lăudat și a proslăvit lucrarea. Noi am mers la hotel după ce s-a terminat seara respectivă cu evangelizarea, am dormit împreună cu tinerii, cu frații care eram în misiune. Dar a doua zi de dimineață, dragii noștri, era slujbă și când am ajuns pe scările bisericii de acolo, am văzut că ne așteaptă fratele prezbiter de acolo, era înconjurat cu un grup de surori și îmi spune, frate Remus, a trecut aseară Hristos pe la noi. Și a zis, mă, nu întrebați și de noi. Am zâmbit așa un pic, am căutat să-i fac să fie mai bucuroși. Nu întrebați și de noi, păi frate Remus, cu dumneavoastră au venit, cu voi au venit lucrul acesta. Și cum l-ați cunoscut? Cum l-ați văzut? Păi uite care e situația. A început să mărturisească. Mai țineți minte pe sora asta de aseară, care era șpioapă, dragii noștri, cu picioarele legate în latelă și cu cârși, îmbrăcată ca o femeie bolnavă, necăjită. Zic, da, cred că mi-amintesc de ea, dar de data aceasta nu mai avea aceleași ani, era îmbrăcată frumos, era senină la față, era plină de bucurie și a spus, frate Remus, piciorul meu era atrofiat, piciorul meu era ca și uscat, nu mai aveam vlagă, nu mai aveam putere să calc în el. După ce v-ați rugat și ne-ați făcut ungerea, când mă îndreptam pe drum către casă, am simțit că intră viață în piciorul meu și Dumnezeu m-a vindecat, lăudat să fie numele Domnului. Ne-am umplut de bucurie, dar n-am apucat să ne bucurăm numai de aceasta, că a venit o altă soră și a spus, și pe mine m-a vindecat Domnul, asemănător cu sora. Aveam o tumoră pe burtă, cât un ou de gâscă. Aș vrea să vă spun asta, seară după ce am mers acasă și m-am pregătit să fac baie. Și când am intrat în baie și m-am uitat, nu mai aveam tumoră, m-am uitat în oglindă, am mers în casă, am arătat la soțul, ne-am întrebat, nu, oameni buni, ce s-a întâmplat? A fost acolo prezent Dumnezeu nostru, lăudat să fie numele Domnului. Uneori nu știm să cerem cât poate Dumnezeu să facă. Vă îndemn să aveți încredințare deplină, dragii noștri, să aveți încredere în Dumnezeu, să cereți de la Domnul lucruri mari. Dumnezeu nostru este același și astăzi. El și astăzi lucră cu semne și minuni. Glorie Domnului! Eram în biserică la noi, aici, într-o duminică lungă. Noi avem o dată pe lună, duminici luni, și am primit un bilet după o săptămână de la un frate de la altă biserică și a spus, vreau să fac o mărturisire. Și i-am dat voie să facă mărturisirea. Și spune, fraților, când am venit aici nu puteam să merg mai mult de 3 pași, 4 pași, că trebuia să mă pun jos. Îmi era înfundată o arteră, era ca și îndoită, nu circula sângele. Și când a fost duminică, ungerea pentru bolnavi, și am ieșit la ungere, când s-a chemat numele Domnului, am simțit ca la un furtun la care este înfundat sau este înnodat și îl deslegi. Am auzit, frații mei, am simțit cum țâșnește sângele în artera aceea. M-am umplut de viață, de putere, n-am mai avut probleme, pentru că Dumnezeu nostru face lucruri mari, glorie Domnului. Așa este Dumnezeu nostru. Dumnezeu nostru face lucruri mari. El
are nevoie de oameni care să lucreze după cuvânt, care să lucreze în unitate cu poporul, în unitate cu păstorii, cu lucrătorii, în dragoste frățească, în unitate cu cei căzuți, cu cei ce s-au îndepărtat de Domnul. Oameni care să știe să se smerească și să lese pe Dumnezeu să fie înălțat. Binecuvântat să fie Domnul. Era după o stăruință de 10 zile la noi de rugăciune. A participat și unchiul și fratele Hozan la acea sărbătoare. Eram cu grupul de bărbați plini de Duhul Sfânt, de bucurie după lucrările care le-a făcut Domnul. V-am spus că nu vi le pot mărturisi pe toate, că n-am timp. Și am fost chemați la Salzburg de fratele Mihai. Poate unii dintre ei sunt pe grup, că mulți se mai uită la ceea ce predicăm și eu vreau să vă spun că eu nu predic lucruri care nu sunt reale. Eu predic și vă spun, vă mărturisesc lucruri care sunt reale, pentru că Dumnezeu nostru este un Dumnezeu care lucrează și astăzi cu semne și minuni. Lăudați să fie numele Domnului. Și am mers în biserica din Salzburg. Era o biserică compusă din mai multe confesiuni. Erau frați și de la creștini după Evanghelie și de la baptiști. N-am fost chemat la o seară de stăruință, am fost chemat la o seară de rugăciune și de evangelizare. Dragii noștri, aveam un grup de bărbați de cântare, eu ziceam că e plin de prezența Domnului și am început să cântăm și am cântat una și am cântat două și s-o dat îndemn, dar parcă era cerul închis. Și la un moment dat Duhul Sfânt mi-a dat o lucrare. Și Duhul Sfânt spune așa, pentru lanțurile și pentru legăturile care sunt în locul acesta, e nevoie să folosești ciocanul cuvântului. N-am înțeles, nu am mai avut niciodată experiență cu astfel de lucrare. Ciocanul cuvântului. Și prin cuvânt voi lovi și voi rupe lanțurile. Dragii noștri, a venit cântarea, a venit îndemnul, ne-am rugat, a venit cuvânt de predică. Dar vreau să vă spun că când am început să predic și când am început să vorbesc din cuvântul Domnului, am simțit că sunt la duș, că Duhul Sfânt lasă să curgă izvorul și curgea și curgea. Și în predica aceea am mărturisit mărturii minunate, de exemplu, cum Domnul boteza la noi în biserică pe fratele Bogdan, un polonez care a fost poate a doua oară în biserică, nu știa de Dumnezeu, nu știa de credință, era omul care strângea chiștoacele de pe jos, era omul cu gaură în stomac și bolnav și declarat, sau cum să vă spui, cu diagnosticul de cancer. A venit la noi la biserică într-o seară și era fratele Găvrilă din Cășai, în timp ce a avut îndemnul, predica, Dumnezeu a făcut de cunoscut. Este aici un bărbat de altă naționalitate, de care vreau să mă ating și să fac din el un om care să vestească Evanghelia. Ne-am uitat, era fratele Liubișa, un sârb care era pocăit recent. Ne-am gândit, măi, care să fie omul. Mi-aduc aminte când am chemat în față, dragii noștri, și pentru stăruință, și a început stăruința, s-a umplut culoarul acolo, dar undeva lângă stâlp era omul acesta care s-a pus ca și Ilie, cu capul între picioare acolo jos și nimeni nu știa ce zice, că nu știa românește, nici nu se ruga germană, se ruga în poloneză. La un moment dat ne-a rugat pentru unul, ne-a rugat pentru altul și Duhul Sfânt a zis ne-a îndemnat să mergem sau să merg să mă rog și pentru el. Când am început să mă rog, dragii noștri, a început și sora, soția păstorului și ea s-a umplut de Duhul Sfânt și a văzut că Dumnezeu îl cercetează. La un moment dat, ca un magnet, a început să se ridice, s-a ridicat până în poziția de genunchi. La un moment dat nu mai vorbea nici germană, nici poloneză, Dumnezeu l-a botezat cu Duhul Sfânt. Și am mărturisit în predica mea lucrurile acestea și alte lucrări pe care Domnul le-a făcut. Eu nu știam că și cuvântul Domnului este ca un ciocan care rupe lanțul. La urmă, când s-a terminat predica, am zis, dacă este cineva care dorește să ne rugăm pentru el. S-a umplut acolo culoarul, a fost mult. Dar experiența care am avut-o, al doilea bărbat pentru care ne-am rugat, era un bărbat cât un urs și când am început să ne rugăm pentru el, mi-am dat seama că este legat în toate lanțurile, că este ceea ce am predicat eu. Fratele diacon care era cu mine și-a pus mâinile în piept că mergea ca un buldozer cu noi înainte și ne-am rugat și ne-am rugat. Nu puteam ține, dragii noștri, la un moment dat l-am oprit, am zis, pune-te jos și în genunchi, hai să mergem să terminăm lucrarea. Am făcut ungerea la ceilalți și ne-am rugat pentru ei. Și când s-au terminat lucrarea și ne întorceam către locuri, Duhul Sfânt a zis din nou, du-te și roagă-te pentru el. Și ne-am rugat. În câteva
câteva minute, nu știam noi să cerem. Eu vă spun sincer, nu am știut să cer Domnului și nu am putut să cred că Dumnezeu poate face astfel de lucruri. Dar Duhul Sfânt, care a preluat rugăciunea, a spus: Doamne, te rog, curățește casa aceasta, curățește sufletul acesta, orice legătură străină de alcool, de țigară, de minciună, de curvie, în numele Tău poruncim lanțurilor acestea să cade și chem peste el Duhul Sfânt și umple, Doamne, cu Duhul Sfânt, fraților. În clipa aceea numai l-am auzit că vorbește în alte limbi. Dumnezeu l-a botezat cu Duhul Sfânt. De multe ori nu știm să cerem ceea ce face și poate să facă Dumnezeu. Noi am vrut să terminăm, că era timpul trecut și el se ruga și striga cu glas tare: Doamne, vreau să mă ajut să pot să fiu acum primul candidat de botez. Și Dumnezeu așa a făcut. Dumnezeu l-a binecuvântat. Când l-am întrebat, lucra la fabrica de alcool, era legat în toate lanțurile, prins în toate legăturile vrăjmașului și nu vreau să predic mult despre asta, dar Dumnezeu l-a ajutat, s-a căsătorit, are soție româncă. Anul acesta, când am fost undeva în partea aia către Elveția, la o biserică, a auzit că suntem acolo, a venit cu soția, a venit cu fiica lui și a depus mărturie în biserică că Dumnezeu nostru este acela care schimbă inimi, care botează cu Duhul Sfânt, care, dacă îl credem și cerem de la el lucrează cu semne și minuni. Glorie Domnului! Haideți să îndrăznim înaintea Domnului. După ce am făcut toate lucrurile prin cuvântul Domnului și după cuvânt, după ce am arătat și căutăm să lucrăm în dragoste, în smerenie, în unitate, să cerem și să credem că Dumnezeu nostru poate să facă lucruri mari, mult mai mari decât a dumnezeilor străini, care unii dintre ei poate idolifică și fac din ei idolilor. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dragii noștri, ce mai place de Ilie? Îmi place de Ilie că este omul care îl pune pe Dumnezeu pe primul loc. Vedeți dumneavoastră, când a fost nevoie, dragii noștri, să-și spună de identitatea lui, să-și prezinte lucrarea lui, să se roage înaintea Domnului. Auziți ce frumos a spus el și ce frumos a rugat. În versetul 36, în clipa când se aducea jertfa de seară, prorocul Ilie s-a apropiat și a zis: Doamne Dumnezeul lui Avram, Isaac și Israel, fă să se știe astăzi că Tu ești Dumnezeu în Israel, că eu sunt slujitorul Tău și că toate aceste lucruri le-am făcut după porunca Ta. Vedeți cât de important este să știi să-L pui pe Dumnezeu pe primul loc. Cât de important este, dragii noștri, să-L ridici pe Dumnezeu, să îl faci de cunoscut pe Dumnezeu. Lucrarea ta să fie una care să-L prezinte pe Dumnezeu, care să-L proslăvească pe Dumnezeu. Ilie, când a început să se roage, l-a pus în fața poporului și în rugăciunea lui pe Dumnezeu pe primul loc. Doamne, fă să se cunoască astăzi că Tu ești Dumnezeul adevărat și poporul acesta să înțeleagă că Tu ești Dumnezeul adevărat. Sunt mulți predicatori, sunt mulți oameni care spun că merg să vestească Evanghelia, sunt mulți care spun că au o slujire din partea Domnului, dar în slujirea lor Dumnezeu nu se vede. Dragii noștri, mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să fim oamenii care să-L lăsăm pe Dumnezeu să se vadă. Un mare predicator american avea bucuria aceasta să-L slujească pe Domnul plin de Duhul Sfânt. Și el, la începutul lucrării lui, și-a pus afișuri și spunea așa, numele lui, și pe urmă spunea, care îl predică pe Iisus Hristos din Nazaret, Dumnezeul care a murit pentru noi și ne dă viață. Numele lui era scris cu litere mici, nesemnificativ, și numele lui Hristos era scris cu litere mari. A avut așa un succes în lucrarea lui, încât se umpleau, dragii noștri, arenele, se umpleau de multe ori sălile în care participa. Dumnezeu îl însoțea cu semne și minuni. După un timp, când a început, dragii noștri, să aibă glorie, să îl folosească Dumnezeu într-un mod deosebit, i-a venit în mintea lui că ce-ar fi să schimbe scrisul. Și acum a scris numele lui, seara aceasta va predica numele lui cu litere mari și numele lui Hristos cu litere mici. Și a început să-i scadă lucrarea.
și s-a oprit și Duhul Sfânt nu l-a mai însoțit. E nevoie, dragii noștri, să știm să-L punem pe Dumnezeu pe primul loc. Ilie l-a pus pe Dumnezeu, l-a ridicat pe Dumnezeu în fața poporului Israel, le-a arătat la popor, uitați ce ați pierdut, uitați pe cine ați părăsit, pe Dumnezeu, sursa vieții, pe Dumnezeul apelor vii, pe Dumnezeul care stă în ceruri, pe Dumnezeul care ține în mâna Lui toate lucrurile, pe Dumnezeul care ne-a scos din țara Egiptului, pe Dumnezeul care ne dă putere împotriva dumnezeilor străini. Când l-a prezentat pe Dumnezeu, Dumnezeu a privit cu binecuvântare spre jertfa lui Ilie. Binecuvântat să fie Domnul. Mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe oricare dintre voi, orice slujire facem, o rugăciune, o cântare, o predică, în toate acestea noi trebuie să-L ridicăm pe Dumnezeu la locul care este. El este din veșnicie în veșnicie. Slava este a Lui, gloria este a Lui, mărirea este a Lui, lucrarea este a Lui. Noi suntem doar niște slujitori smeriți. Și zic Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și, dragii mei, următorul punct care vreau să-l scot, spune cuvântul Domnului așa: Tu ești Dumnezeul lui Israel și că eu sunt slujitorul tău, că toate aceste lucruri le-am făcut după porunca ta. Dragii noștri, omul lui Dumnezeu, omul care vrea și care Dumnezeu îl ascultă și prin care Dumnezeu lucrează, este omul care nu se rușinează de identitatea lui, care nu este frică să știe oamenii cine este. Vedeți dumneavoastră, trăim vremuri în care mulți dintre ei nu au curajul să spună ca și Ilie, să știe poporul acesta că eu sunt slujitorul tău. Le este rușine de trecutul lor, le este rușine de faptele lor din afara bisericii, le este rușine de vocabularul lor, de viața lor, de toate, dragii noștri. Dar ei merg în biserici și acolo unde nu-i cunoaște nimeni și să dau dreptate și vor să facă, să coboare foc din cer și să facă lucrări mari. Dumnezeu nu va lucra cu oameni care și-au pângărit viața. Dumnezeu nu va lucra cu oameni care sunt compromiși. Dumnezeu va lucra cu oameni care pot să spună și să știe poporul acesta cine sunt, că eu sunt slujitorul Dumnezeului celui preanalt, glorie Domnului. Ce mare har este să avem astfel de slujitori. Aș vrea să vă spun, dragii noștri, inclusiv iadul este interesat de tine cine ești. Mi-aduc aminte de fiul Sceba. Ne spune cuvântul Domnului că era fiul unui preot și și-au luat încredințare și îndrăzneală și au mers așa după spița de neam și după formule învățate să se ducă și ei să scoată draci, să facă lucrarea Domnului netrimiși, neautorizați. Și spune cuvântul Domnului că dracii și demonii le-au întrebat: dar cine sunteți voi? Uite, vă rugăm, nu vă rugăm, legitimați-vă, cine sunteți voi? Păi noi lucrăm în numele lui Iisus Hristos pe care Pavel îl vestește și au spus ei toți pretinii, neamurile, cunoștințele, păstorul, ca să iasă în evidență că însă autorizați. Știți ce au spus demonii? Pe Pavel îl cunoaștem, pe Iisus Hristos îl cunoaște, dar pe voi n-am auzit de voi. Și spune cuvântul Domnului că le-a dat o mamă de bătaie bună și au pierdut hainele din pe ei și au luat-o la fugă. De ce? Pentru că au mers în lucrarea Domnului neautorizați. Dumnezeu are nevoie de oameni, de bărbați, de prorocițe, de proroși, de slujitori, care pot să stea în fața Domnului și în fața poporului și să poată să spună: Doamne, să știe oamenii aceștia că eu sunt slujitorul tău. Însuși Iisus Hristos i-a întrebat pe ucenici: cine spun oamenii că sunt eu? Mi-aduc aminte, dragii mei, în Valea Dura, când împăratul își înalță idolul, când se pregăteau fanfarele și trâmbițele și tobele să sune, când porunca era dată și însoțită de pedeapsă pentru cei care nu o respectau. Îmi aduc aminte și de multe ori mă gândesc că va veni vremea când și noi va trebui să stăm în picioare și să știm a cui suntem, să ne cunoaștem identitatea spirituală. Când era amenințat orice om care nu-și pleacă capul sau genunchi în fața idolului înălțat acolo, cu focul și cu cuptorul de foc. Și parcă văd când au cântat fanfarele acelea și când au cântat sorii împăratului și au înălțat pe împăratul și au cerut închinare, când toată valea aceea plină de oameni s-a
plecat și s-a rugat și s-au închinat înaintea idolului respectiv și înaintea împăratului. Undeva acolo au rămas în picioare 3 tineri. Parcă văd când au început să întrebe, mă, dar voi cine sunteți? Cum vă permite să călcați în picioare porunca împăratului? Nu vă gândiți la viața voastră, nu vă gândiți că vă așteaptă moartea. Uite, vă mai dăm o șansă, mai cântăm o dată și dacă nu vă plecați, vom încălzi cuptorul de 7 ori și vă așteaptă moartea. Aici îmi place de identitatea oamenilor lui Dumnezeu, de cei care au stat în picioare și au spus, noi suntem slujitorii Dumnezeului celui preanalt. Noi nu ne închinăm la idol, nu ne închinăm la Maica Sfântă, nu ne închinăm la icoane, nu ne închinăm la moaște, nu ne închinăm la idol făcut de mâna omului, nu ne închinăm la ceea ce seamănă cu animalele, nu ne închinăm la ceea ce seamănă cu îngerii, nu ne închinăm la ceea ce seamănă cu soarele, cu luna, cu stelele. Noi ne închinăm Dumnezeului adevărat, Jehova este numele Lui și noi nu ne plecăm genunchii decât în numele Lui, lăudat să fie numele Domnului. Ce mare har este să mai aibă Dumnezeu astfel de oameni, care să rămână tari când sună și se face gălăgie în stânga, în dreapta, când se pregătesc cuptoarele, când ne este sortită și amenințarea vine în dreptul vieții noastre. Noi să rămânem în picioare să spunem, Dumnezeu nostru să fie înălțat, proslăvit, mărit. Noi rămânem în picioare pentru că îl slujim și suntem slujitorii Dumnezeului celui preanalt. Și parcă văd când s-a încins focul, și parcă văd când i-au legat și i-au aruncat în cuptor, când hainele celor ce i-au aruncat în cuptor le-au fost aprinse, când oamenii se uitau la spectacolul acesta, dar nu era un spectacol ca și în zilele noastre religizate, era o lucrare reală, era prezentarea slujitorilor lui Dumnezeu și arătau că închinarea Domnului este una sfântă și adevărată. La un moment dat, dragii noștri, când împăratul se uită în văpaia cuptorului, întreabă, câți am aruncat noi în cuptor? Păi 3. Păi cum se face că sunt 4 în cuptor și unul dintre ei seamănă cu un fiu de Dumnezeu, lăudat să fie numele Domnului? Dumnezeu din ceruri, dacă El a fost onorat și a fost ridicat în fața oamenilor și a împăratului, i-a onorat și El pe acești 3 tineri, a coborât cu ei în cuptor, a potolit flacăra și văpaia focului, a venit cu ei și a adus răcoare și mai mult ca atât, i-a înălțat și pe ei în fața oamenilor să se cunoască că ei au un Dumnezeu adevărat și viu. Și vă aduceți aminte de porunca care a fost dată. De astăzi înainte, tot poporul să se închine Dumnezeului lui Șadrac, Meșac și Abednego. Doamne, mai scoate astfel de bărbați în lucrarea Ta, mai scoate astfel de slujitori și slujitoare, care să nu le fie rușine de identitatea lor, să nu le fie rușine să știe oamenii cine sunt, să poată să stea drept în picioare în fața lucrării Tale, când vrăjmașul va veni cu acuzații, când vrăjmașul va veni să le aducă pâră. Ei să poată să stea drept și să spună, să știe oamenii aceștia că noi suntem slujitorii Dumnezeului celui preanalt. În Valea Terebinților, dragii noștri, pe când erau înșiruite popoarele lui Israel, pe când era împăratul cu armura lui, cu sulița lui, ne spune Biblia că în vremea aceea n-aveau sabie decât împăratul și cu fiul său, Saul și Ionatan, după aceea au început și ei să progreseze. Când vitejii lui Saul erau în prejurul lui, spune cuvântul Domnului că apărea în Valea Terebinților un uriaș care striga cu glas tare, dacă este în Israel vreun bărbat voinic care să lupte cu mine, dați-mi-l aici. Arunca o cară asupra lui Dumnezeu, arunca o cară asupra slujitorilor săi, arunca o cară asupra poporului Israel și niciunul din Israel n-avea curajul să stea în fața lui. Se împrășteau pe la corturi, se ascundeau ca potârnicile și el arunca și arunca și arunca o cară. Dar cuvântul Domnului spune că într-una din zile, la cuvântul tatălui său, ascultător, smerit, un cioban, un tânărel simplu, venit cu niște cașcaval sau cu niște cași și cu niște merinde pentru frații săi, a ajuns și el în tabăra lui Israel și în momentul când frații lui îl jigneau, când îl bagiocoleau, când căutau, dragii noștri, să-i aducă reproșuri, el a auzit pe acest uriaș care arunca o cară asupra Dumnezeului celui viu.
și a întrebat cine este acest neteat împrejur. Cine este acesta care aruncă o cară asupra Domnului? Păi tot a spus, este uriașul Golia. Nimeni nu poate să-i stea în față. Are o sabie cât un sul de război. Este un om puternic, învățat cu războiul. Și a spus, nu este nimeni în Israel să se lupte cu el. Eu mă voi duce și voi lupta cu acest neteat împrejur, pentru că eu îl cunosc pe Dumnezeul Preanalt. Duhul lui a coborât peste mine când eram în spatele oilor, când grijam de turma tatălui meu. Aleluia! Spunea că a venit ursul și leul să fure oaia și când Duhul Sfânt cobora peste el, prindea gura leului și a ursului și le rupea. Pentru că Dumnezeu era cu el, era omul care avea experiență personale cu Domnul. Era omul care l-a văzut pe Dumnezeu la lucru și a spus, acest neteat împrejur nu este mai presus decât Dumnezeul meu. Mă voi duce să mă bat cu el. Și împăratul a spus, nu te poți duce așa. Ne faci de rușine. Uite, vină la mine și trebuie să-ți dau echipament special, să-ți dau și ție sabie. Altfel ne facem armata noastră de rușine. Și împăratul a îmbrăcat cu hainele lui, i-a dat platoșa, i-a dat scutul lui, i-a dat sabia lui și a zis, nu, acum ești pregătit să mergi. Dar David, când a mers și a văzut cum este îmbrăcat și a căutat să meargă pe el, a spus, dacă mă voi duce cu hainele acestea, cu echipamentul acesta, toată lumea va zice că am avut biruință, că am fost echipat și protejat de ceea ce mi-a dat împăratul. Nu cu acestea mă voi duce să mă bat cu uriașul acesta. Eu mă voi duce în numele Domnului. Și a dat hainele jos. Și smerit. Și simplu. Dar plin de Duhul Sfânt. Cu imaginea unui Dumnezeu care se implică și face lucruri mari, care are putere. Cu imaginea unui Dumnezeu care dă biruință celor ce se încred în El. Îl văd pe David coborând în vale, alegând 5 pietre, cu praștea lui și cu traista lui, iese pe câmpul de luptă și începe uriașul să strige, cine ești tu? Și cum vii tu la mine ca și la un câine, cu ciomac, cu o botă, cu o praștie? Păi tu știi cine sunt eu? Și ne spune cuvântul Domnului că a dus blam asupra lui, asupra lucrării lui și a știut să-l ocărască și David a spus, eu vin astăzi pe câmpul de luptă în numele Dumnezeului celui viu pe care îl slujesc. Eu sunt slujitorul lui și astăzi Dumnezeu va da biruință și pentru poporul lui Israel ca să cunoască, să-și pună încrederea în el și carnea ta vor mânca corbii, pentru că Dumnezeu nostru are putere să facă lucruri mari pentru cei ce se încred în ei. Și parcă îl văd, dragii noștri, când și-a rotit praștea lui și a aruncat piatra. Duhul Sfânt și mâna Domnului a fost aceea ce a călăuzit piatra în locul în care filisteanul nu era acoperit și nu avea protecție și l-a trântit la pământ. Și ne spune Biblia că cu sabia lui David i-a tăiat capul și poporul lui Israel a început să chiuie, să strige și să primească credință și curaj. Pentru că un tânăr a cunoscut că noi ne bifim pe numele Domnului și a cunoscut identitatea. Eu sunt slujitorul Dumnezeului celui mare, care face lucruri mai mari decât voi vă închipui, care are putere să cârmuiască această piatră în fruntea filisteanului și să dea biruință poporului său. Eu cunosc pe Dumnezeul care nu se uită cu priviri bune la cei ce aruncă o cară asupra lui. Și poporul lui Israel, dragii noștri, a avut o mare biruință. Lăudat să fie numele Domnului. David a adus biruință în poporul lui Israel și tot poporul a cunoscut că David era omul care s-a încrezut în Domnul, era omul care îl cunoștea pe Domnul, era omul care avea experiență personale cu Domnul, era omul care avea viața curată, era omul peste care s-a turnat un de lemn, era omul care era plin de Duhul Sfânt, era omul care cânta bine, care vorbea bine, spune cuvântul Domnului, care era frumos la chip și Duhul Domnului era cu el. Dumnezeu are nevoie de astfel de oameni care să vorbească bine, de oameni care să nu blasteme, care să nu zbiere, care să nu înjure, care să nu se poarte urât în societate, în familie, de oameni cu altarele zidite, de oameni care să-L cunoască pe Dumnezeu, ca Dumnezeul care dă biruință. Doamne, în seara aceasta pune numele Tău peste toți slujitorii Tăi. Și în numele Tău cerem, Doamne, să dai biruință, lăudat să fie numele Domnului. David a știut
căci poporul va cunoaște pe Domnul și nu i-a fost rușine de identitatea lui. Dragul meu, dacă vrășmașul ți-a mânjit viața, dacă ți-e haina murdară, dacă ți-e viața pătată, dacă ți-e rușine să stai cu ceea ce ai în fața oamenilor și în fața Domnului, aș dori să spun în seara aceasta că există o șansă și șansa aceasta este sângele lui Iisus Hristos. Nu te mai ridica să aduci jertfă. Nu mai ieși pe câmpul de luptă că Goliat îți va tăia capul. Nu lăsa ca oamenii să te omoare cu pietre. În seara aceasta aici Duhul Sfânt mă călăuzește să spun: pleacă-te înaintea Domnului. Lasă lacrimile să scurgă pe obraz. Lasă credința să lucreze și strigă și tu, ca și Bartimeu odinioară: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. Mi-e viața pătată, mi-e mâinile pătate, mi-e vorbirea închinată. Doamne, mi-s ochii murdari, sunt legat în lanțuri, dar în seara aceasta, prin Duhul Sfânt, fratele Rebul s-a predicat că sângele tău încă are putere să curățească, că poate să spele trecutul meu și să mă prezint înaintea vrăjmașului și înaintea oștirilor vrăjmașe ca un om curățat, spălat în sângele tău. Doamne, lasă sângele tău să aducă curățire. Da! Dumnezeu are putere să curățească. Nu-ți mai ascunde fără de legea. Tot David spunea: după ce a păcătuit, câtă vreme am tăcut, câtă vreme n-am mărturisit, mâna ta apăsa asupra mea și mi se uscau oasele cum se usucă pământul de seceta verii. Dar mi-a venit în fire, dragul meu, draga mea, vino-ți în fire, nu ieși la slujire, nu ieși la luptă, nu ieși la război cu hainele pătate. Este credința aceasta care aduce în sângele Domnului curățirea și prin jertfa Lui suntem tămăduiți. Doamne, orice legătură a vrășmașului, dacă este cineva prins aici în lanțurile minciunii, dacă este cineva prins în lanțurile curviei, dacă are cineva viața murdară, dacă cineva cazierul lui ei este, Doamne Dumnezeule, un întunecat, mă rog în seara aceasta, lucrează la inima lui cu credință și în sângele tău aduc curățire, eliberare, iertare, ridicare. Aleluia, aleluia, numele Domnului este prezent aici ca să te ridice. Dar e nevoie să spui și tu: câtă vreme am tăcut, mâna ta apăsa asupra mea. Dar în seara de 2 noiembrie m-am întâlnit cu Domnul. S-a plecat la mine între tâlhari. Mi-a spălat viața, mi-a spălat hainele, mi-a spălat cugetul. Și a făcut din mine un slujitor al său, o slujitoare care să pot să stau și înaintea oamenilor și înaintea lui Dumnezeu. Și să pot să spun și să se cunoască că sunt slujitorul și slujitoarea ta. Domnul să vă binecuvinteze. Dragii noștri, următorul gând care l-am este că Ilie a știut să spună căci am lucrat după cuvânt. De multe ori nu avem biruință, dragii noștri. De multe ori lucrarea noastră nu este însoțită de prezența lui Dumnezeu, de puterea lui Dumnezeu. De multe ori nu suntem însoțiți de semnele apostolilor, de ceea ce a promis Domnul, pentru că nu lucrăm după cuvânt. Cuvântul lui Dumnezeu este un cuvânt care are rânduială. Lucrarea lui Dumnezeu este o lucrare care are rânduială. Biblia spune: Dumnezeul nostru este un Dumnezeu al rânduielii. Dumnezeu a rânduit pentru slujire, pentru slujitori, pentru lucrători. Și sunt aici pus în Biblie câteva lucrări care trebuie să le îndeplinească. Dacă nu te încadrezi la lucrarea aceea, rămâi la alea mai smerite, dragii noștri. Dar e important să înțelegem, să cunoaștem: Dumnezeu are rânduială. Și Ilie, când s-a ridicat în fața poporului, când s-a rugat înaintea Domnului, când a cerut ca Dumnezeu să se facă de cunoscut poporul lui Israel și el să fie cunoscut ca slujitor al Domnului, a venit înaintea Domnului cu cuvântul acesta și că am făcut toate aceste lucruri după cuvânt. Dragul meu, poate lucrarea ta n-a fost însoțită de prezența cuvântului. Poate ai lucrat după îndemnurile tale, după îndemnurile firii tale, după îndemnurile înălțării tale, fără cuget, fără
cum să vă zic, cumpăt, fără cuvântul lui Dumnezeu. Aș vrea să vă spun că Dumnezeu nu apreciază astfel de oameni, dimpotrivă, stă împotriva lor. Dimpotrivă, dragii noștri, Dumnezeu este supărat pe cei care spun de multe ori așa vorbește Domnul și Domnul nu vorbește, care merg și Domnul nu-i trimite, care duc poporul Israel în rătăcire, care sunt gata să sară în sus, care sunt gata să cânte, să joace, numai ca să fie și jertfa lor văzută, care sunt gata să stea la masa împăraților, să mănânce bine. Dragii noștri, în seara aceasta Duhul Sfânt ne vorbește, eu am nevoie de oameni care să lucre după cuvânt. Mă rog ca și cuvântul Domnului să fie pe deplin și să locuiască din belșug în inimile voastre. După cuvântul Domnului a înviat Iisus Hristos. După cuvântul Domnului a lucrat Moise când Domnul i-a spus aruncă toiagul. L-a aruncat când a spus acum ridică-l din nou. Când toiagul s-a format în șarpe, i-a zis prinde-l de coadă. După cuvântul lui a mers și a stat în fața împăratului Egiptului și Dumnezeu a făcut lucrări mari. Oamenii lui Dumnezeu, apostolii, slujitorii au lucrat după cuvânt, dragii noștri, și cuvântul lui Dumnezeu era pe deplin în ei. Trăim o vreme în care oamenii vor să lucrăm după cuvântul lor, când vin cu legi, vin cu învățături, vin cu propuneri, vin cu, dragii noștri, cu toată puterea vrășmașului. Dumnezeu are nevoie de oameni care să fie plini de cunoștința cuvântului lui Dumnezeu și cuvântul să fie acela care ne trasează calea. Dacă lucrarea ta, dacă slujirea ta, dacă rugăciunile tale, dacă ceea ce faci nu are bază în cuvântul Domnului, aș vrea să spun că este o lucrare falsă. S-ar putea să joci la mesele lui Baal. S-ar putea să faci lucrarea ta personală și la întâlnirea cu Domnul să ți se spună du-te de la mine că nu te cunosc. Au spus oamenii aceștia, n-am făcut noi. N-am făcut noi și asta, n-am făcut noi și asta. Da, ați făcut voi, dar n-am făcut eu. Dumnezeu va lucra cu omul care lucrează după cuvântul Domnului. Doamne, umple-ne de cuvântul Tău. Doamne, umple-ne de prezența Ta. Doamne, umple-ne de înțelepciunea care vine de sus, de cunoașterea căilor Tale. Nu ne lăsa să ne abatem nici la stânga, nici la dreapta. Dragii noștri, unii spun, mă, noi suntem ultraconservatori. E o pericol tot atât de mare ca și cu ăștia libertini. Noi trebuie să umblăm pe mijlocul cărărilor neprihănirii. Cuvântul Domnului este o candelă pe cărarea noastră. Cuvântul Domnului ne luminează calea. Prin cuvânt noi cunoaștem că Dumnezeu a făcut cerurile și pământul. Prin cuvânt noi cunoaștem că Iisus care a venit ne botează cu Duhul Sfânt și cu foc. Prin cuvânt noi cunoaștem că va veni o zi când în mijlocul necazului, când în încercări, când oamenii nu vor ști încotro să meargă, noi vom auzi glasul unui arhanghel cu trâmbița lui și se va striga din ceruri, veniți binecuvântații Tatălui care ați făcut legământ cu mine prin jertfă, pentru că ai păzit cuvântul răbdării. Eu te voi păzi de ceasul încercării. Doamne, dă-ne putere să păstrăm cuvântul Tău. Cât de mare har este să fiu un om care iubește cuvântul Domnului. Am iubit întotdeauna bărbați și surori care iubeau cuvântul Domnului. Am avut la noi în sat un frate păstor, Domnul să-l binecuvinteze, care iubea cuvântul Domnului, nu era cu o facultate, era morar, dar de câte ori mergea, îl găseai cu picioarele în soba de teracotă iarna și cu Biblia în mână. Aveam frați în biserică care cunoșteau cuvântul cu punct și cu virgulă. Era fratele Augustin Olaru, era fratele Mateuțu, era fratele Hozan, erau frați care cunoșteau cuvântul. De multe ori când mergeam ca tânăr să aduc o îndemnare și mai aveam emoții sau greșeam un punct și o virgulă, fără să aibă Biblia în mână necorectat. De ce? Cuvântul lui Dumnezeu locuia pe deplin în ei. Și am înțeles de ce mama mă punea seara să învăț și să citesc psalm. Când celălalt spunea un verset în biserică, eu trebuia să spun doi, să spun două, să spun trei. Și dragii mei, de câte ori mă ridic să predic și astăzi ca și slujitor al Domnului, cuvântul care l-a pus mama și l-a sădit în inima mea, cuvântul care l-am citit din tinerețe, Duhul Sfânt mi-l amintește, mi-l aduce și îl pune acolo unde e nevoie, pentru că cuvântul lui Dumnezeu are putere. Celelalte cărți informează. Biblia este cartea care transformă, este cartea care dă vindecare. Și mă rog ca această Evanghelie, Evanghelia păcii lui Hristos, să locuiască pe deplin în voi. Tot ce
dragii noștri, cu fapta, cu credința, cu lucrarea, să fie făcut după cuvânt. În ultimul rând, dragii noștri, și vreau să închei, n-aș vrea să vă fac două bucurii în seara aceasta. Îmi place de Ilie, pentru că nu îi este frică de lucrarea vrășmașului și a înțeles și știe că trebuie eliminată din popor, ca poporul să nu se mai întoarcă de astfel de lucruri. Vedeți dumneavoastră, a pus mâna pe ei, i-a coborât în vale, i-a ucis cu sabia, i-a scos din poporul Domnului. Uneori oamenii spun că suntem răi, uneori ne spun oamenii, mă, fratele păstor are treabă cu mine, că nu-i place lucrarea mea, că nu-i place mărturia mea, că nu-i place rugăciunea mea. Dragii noștri, dacă nu este făcută după cuvânt, dacă nu duc pe oameni într-o direcție bună, dacă aduc rătăcirea în slujire, dacă cântarea noastră îi face pe oameni să sară în sus, dacă prorocia noastră este o prorocie care duce pe oameni în rătăcire, 450 de proroci proroceau și proroceau fals. Dragii noștri, i-a fost nevoie de un om al lui Dumnezeu care să stea în picioare, să spune coborâți în vale și afară din popor. Pentru că duceau poporul în rătăcire. Dumnezeu să mai scoată astfel de bărbați astăzi în bisericile noastre, slujitori, proroci, oameni al lui Dumnezeu, care să nu le fie frică de armata vrășmașului, care să se ridice în numele Domnului și să spună afară din biserică, afară din popor, tot ce este străin, tot ce nu este după cuvânt, prorociile mincinoase, prorociile false, oamenii plini de evlave și cu gândul la câștig, oamenii care umblă dintr-o cetate în alta ca să-și mărească avuțiile, oameni care prorocesc după cum le plătești, oameni care predică după cum le dai, dragii noștri. Doamne, adu oameni bărbați și testoinici care să rămână în picioare să spună noi suntem slujitorii Dumnezeului celui viu și Dumnezeu va însoți lucrarea noastră cu foc din ceruri. Și mă rog, ori de câte ori vă ridicați în numele Domnului, să nu uitați că El vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. E nevoie, dragii noștri, să aveți focul cu voi, să se aprindă biserica, dar nu să ardă cu fum și cu pucioasă, nu, să ardă în Duhul Sfânt. Aceasta este focul care l-a pus Domnul noi. Ardem pentru Domnul. Ne trezim noaptea, suntem plini de bucurie, ne trezim dimineața, eu cel puțin sunt foarte matinal, mă trezesc la 4, la 5. Mai mare bucurie am, atunci pot să compun cântări, atunci pot să scriu frumos, atunci am revelația cu Domnul, pentru că Dumnezeu a pus în noi foc. Omul care are focul lui Dumnezeu cu el și în jertfa lui, nu este grăiul la 3 noaptea să meargă 500 de kilometri, să meargă 600, să fie și ziua și noaptea. Te întreabă, mă, fratele Mugi, ești bătrân? Sau fraților, frate Gaitane, ești bătrân? Frate Hozane, ești bătrân? Cum mai mergi în lucrare? Merg, pentru că Dumnezeu a pus în inima mea Duhul Sfânt și Duhul Sfânt a venit cu focul și ard pentru lucrarea Domnului. Doamne, scoate oameni care să aibă focul cu ei și însoțește-i în lucrarea Ta. Mă rog în seara aceasta Dumnezeu să lucreze în viața Ta. Dragul meu, nu uita, este foarte important să fii în legătură cu poporul. Poporul să fie în legătură cu slujitorii. Dacă vrem să vedem lucrarea Domnului și rugăciunile să ne fie ascultate, e nevoie să lucrăm în unitate. Nu vorbim de rău lucrătorii și lucrătorii nu aruncă o cară asupra poporului. Dimpotrivă, noi lucrăm în unitate, respectăm cuvântul Domnului. Biblia spune atât de frumos, dragii noștri. Nu trebuie să cădem nici în cealaltă extremă, că spune cuvântul Domnului, din tot ce ai să dai și celui ce te învață. Cine, dragii noștri, să îndeletnicește cu Evanghelia, să trăiască din Evanghelie, trăim vremuri în care ne-ar place ca vieții slujitori să trăiască numai cu sandwich-uri și cu mila altora. Dragii noștri, dacă nu respectăm cuvântul Domnului, se întâmplă ca odinioară când leviții și preoții n-au mai putut să țină slujba, că a intrat arabul acolo în visteria casei Domnului și a luat ceea ce trebuia dat leviților și prorocilor și preoților. Dragii mei, nu suntem extreme. Noi trebuie să înțelegem că trebuie să fim gata pentru orice lucrare bună și noi, ca slujitori, la rândul nostru, trebuie să binecuvântăm poporul. Așa cum Samuel s-a ridicat să mijlocească pentru poporul lui Israel când filisteanii băteau la port. S-a ridicat, s-a mijlocit și s-a rugat. Și când a fost pus la încercare, a putut să stea în fața poporului să spune, v-am luat la care va vițelul, bou, măgarul sau așa ceva. Da, era omul cu inima curată. Doamne, binecuvântă bisericile să fie cu inima curată. Slujitorii
să fie cu inima curată și în unitate tu să lucrezi între noi. Dragul meu, nu te duce să aduci jertfă, nu cere foc pe altar câtă vreme altarul este dărâmat. Pune-te și dărâmă altarele străine, dar zidește altarul Domnului. Dumnezeu va binecuvânta omul care ridică altare, care lucrează după cuvântul Domnului. Apoi, nu uita, Dumnezeu își va binecuvânta slujitorii care au smerenia, dragii noștri, ca și haină peste ei, care vor înălța pe Domnul și ei se vor face mii, care vor săpa șanturi și se vor coborî și vor lăsa ca Dumnezeu să fie înălțat, lăudat să fie numele Domnului. Dumnezeu va lăsa și va arăta lucruri mari pentru oamenii care au și vor cere de la Domnul lucruri mari. Nu se vor mulțumi doar la cât pot face omul sau pot face ei. Ei vor ști și vor duce mai departe mesajul acesta. Dumnezeu nostru face lucruri mari. Dumnezeu, dragii noștri, va binecuvânta omul care îl va înălța pe Dumnezeu și îl va pune pe el pe primul loc. Dumnezeu va lucra cu oameni care nu le va fi rușine să stea în fața lui Dumnezeu și în fața poporului și să spună, să se cunoască și poporul să știe că eu sunt slujitorul Domnului. Nu-și va ascunde fără de legea, nu va căuta să se dea drept alții. Dacă vrășmașul a reușit să lege astfel de lanțuri, va fi omul care se va smeri și va plânge înaintea Domnului și Domnul va întinde o mână să-l ridice. Binecuvântat va fi omul care lucră după cuvânt. Și binecuvântat este omul care are cuvântul Domnului în inimă. Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Și binecuvântat și Dumnezeu va folosi omul care nu-i va fi frică de armata vrășmașului, care va căuta să scoată răul din popor ca Fineas odinioară, care a rămas în Biblie și Dumnezeu a spus că îl va binecuvânta. Omul care va căuta curată calea Domnului și va fi gata să stea la luptă cu armatele vrăjmașului, ca numele Domnului să fie proslăvit. Vă doresc o astfel de slujire. Vă doresc astfel de rugăciuni să aveți, rugăciuni ascultate. Vă doresc o putere deosebită a Duhului Sfânt, care să vină peste voi în seara aceasta și să fiți oamenii care știți să pregătiți rugăciunea, ca și Ilie odinioară și jertfa, și Dumnezeu să toarne foc peste voi. Amin, amin, amin.